bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Există locuri în Europa care sunt atât de spectaculoase încât pare imposibil să nu fie cunoscute peste tot în lume. Și totuși, unele dintre ele rămân aproape ascunse, vizitate doar de localnici sau de oameni pasionați de arhitectură și istorie. Astăzi vă ducem într-un asemenea loc. Ne aflăm în Belgia, la câteva minute de centrul Bruxellesului, unde există una dintre cele mai impresionante grădini botanice construite vreodată, Serele Regale din Laeken. La prima vedere, locul pare desprins dintr-un film, cu pole uriașe din sticlă, coridoare infinite de metal și lumină, palmieri tropicali care ating aproape tavanul și plante exotice aduse aici din toate colțurile lumii. Totul arată ca un oraș secret construit integral din sticlă. Dar partea cea mai fascinantă este alta. Aceste sere aparțin familiei regale belgiene și sunt deschise publicului doar câteva săptămâni pe an primăvara. În restul timpului, acest paradis vegetal rămâne închis, aproape misterios. Complexul se află chiar lângă castelul regal din Laeken, reședința oficială a regelui și a familiei regale. Practic, serele și parcul uriaș din jurul lor funcționează ca o extensie privată a domeniului regal. Actualul rege al Belgiei, regele Filip, locuiește aici împreună cu regina Mathilde și familia lor. Iar domeniul de la Laeken nu este doar un loc ceremonial, ci și un spațiu în care familia regală își petrece o parte importantă din timp. Ce este interesant la monarhia belgeană este că imaginea ei modernă este mult mai discretă și mai apropiată de oameni decât multe alte case regale europene. Familia regală belgeană încearcă să proiecteze o imagine calmă, relativ modestă și foarte orientată spre viața de familie. Iar domeniul de la Laeken contribuie mult la această imagine. Există informații conform cărora familia regală folosește frecvent aceste grădini pentru evenimente oficiale, recepții și întâlniri diplomatice, dar și pentru plimbări private, întâlniri informale și momente de relaxare. Pentru că domeniul este foarte bine securizat și închis publicului în mare parte din an, oferă un nivel de intimitate pe care puține locuri îl pot oferi unei familii regale moderne. Există și o componentă simbolică foarte importantă. Pentru familia regală belgeană, serele reprezintă continuitatea monarhiei și legătura dintre generații. Le jardin d'hiver, c'est un moment clé. C'est une prouesse parce que dans l'histoire de l'architecture, on n'a pas grand-chose avant en acier et en verre. Il y a bien quelques bâtiments très particuliers, que ce soit en Angleterre, que ce soit en France, mais c'est une petite taille. Et donc ici, on demande à un architecte qui n'a jamais fait des verres de cette taille-là, des verres qui sont tous différents les uns des autres, tout ça est d'une grande complexité. C'est une véritable épreuve. C'est magistral ce qu'il est ici. C'est pour permettre en tout cas aux architectes de voir combien l'acier et le verre peuvent être extrêmement qualitatifs. Et ça c'est fondamental. Et aujourd'hui d'ailleurs l'acier est considéré comme un matériau particulièrement noble. Aujourd'hui plus personne ne voudrait démolir la tour Eiffel parce qu'elle est en acier. Bâtir ce monument révolutionnaire, une centaine d'ouvriers et d'artisans se relaient afin de le faire sortir de terre en seulement 2 ans. Tous ont répondu
rendu à la commande du roi Léopold II. Il veut y organiser des réceptions et impressionner. Le jardin d'hiver abrite une collection médiatique, un conservatoire d'une 50aine d'espèces végétales venues d'Afrique noire, de Madagascar ou du Mexique, dont certaines sont aujourd'hui menacées à l'état naturel. Bientôt, un échafaudage va couvrir les zones de verre et les plantes vont être exposées au vent, au froid et à la poussière. Dans quelques jours, Francis Metzger va pouvoir lancer la restauration de la structure métallique et des 6000 mètres carrés de verre. On va mettre en place un échafaudage extérieur et intérieur, un échafaudage très particulier, parce que ce bâtiment est au temps. Et enfin, on commence le chantier, depuis 2 ans j'espérais. J'espère qu'on tiendra le volet, chantier difficile. C'est le début d'une histoire. Povestea serelor începe în secolul al XIX-lea, în timpul regelui Leopold al II-lea. Același rege care a rămas în istorie pentru proiectele sale gigantice, pentru ambițiile sale aproape obsesive și, bineînțeles, pentru controversata istorie legată de Congo. Leopold avea însă o pasiune enormă pentru arhitectură și urbanism. Își dorea ca Belgia, deși o țară relativ mică, să pară una dintre marile puteri culturale ale Europei. Așa că a investit masiv în palate, bulevarde și construcții monumentale, chiar și în Arcul de Triunf prezent în Parcul de la Cinquantenaire. Dacă nu ați văzut acest vlog, o puteți face acces în linkul din descriere. Serele regale trebuia să fie mai mult decât niște simple grădini botanice. Ele trebuiau să demonstreze bogăția și modernitatea Belgiei. În epoca respectivă, construcțiile din fier și sticlă reprezentau tehnologia viitorului. Exact cum astăzi marile orașe construiesc zgârienori pentru a impresiona lumea, în secolul XIX puterea unei națiuni se demonstra prin structuri gigantice de metal și sticlă. Regina Elisabeta, soția regelui Albert I, a fost violonistă, sculptoriță, pictoriță și fotografă. Fapt pentru care, în 1938, a cerut să-i fie construit acest atelier de sculptură care se află printre serele royale și care se poate vizita. Tot ea este și inițiatoarea concursului Regina Elisabeta de vioară și de pian. Plimbându-vă prin domeniul regal, pe lângă sere puteți observa și lacurile amplasate strategic și chiar o copie a ruinelor unui templu antic. Parcul care înconjoară serele este imens și extrem de bine întreținut. Vorbim despre alei lungi, copaci vechi de sute de ani, grădini decorative și zone care arată mai degrabă ca un parc aristocratic englezesc decât o proprietate urbană aflată aproape de centrul Bruxellesului. Construcția serelor începe în 1873 și este realizată de arhitectul Alphonse Ballat. Iar aici apare un detaliu foarte interesant. Ballat a fost mentorul celebrului Victor Horta, unul dintre pionierii stilului Art Nouveau. Dacă priviți atent liniile curbe și structurile organice ale serelor, puteți vedea deja începuturile stilului care avea să cucerească mai târziu Europa. Ce este incredibil la acest complex este dimensiunea lui. Nu vorbim despre o singură seră, ci despre un întreg labirint de pavilioane, cupole și galerii conectate între ele. Unele coridoare sunt atât de lungi încât ai impresia că te afli într-o gară victoriană. Lumina intră prin mii de panouri de sticlă, iar structurile metalice creează umbre spectaculoase peste vegetația tropicală. Piesa centrală a complexului este cupola principală, una dintre cele mai impresionante structuri din întregul ansamblu. În anumite zone ale zilei, mai ales dimineața sau aproape de apus, lumina transformă complet interiorul. Condensul de pe geamuri, reflexiile metalului și vegetația densă creează o atmosferă aproape ireală. Și trebuie să ne imaginăm cât de avansată era această construcție pentru vremea ei. În anii 1800 nu existau sisteme moderne de climatizare, iar menținerea unei temperaturi tropicale într-un climat belgian era extrem de dificilă. Complexul era încălzit printr-o rețea uriașă de conducte cu apă caldă și sisteme pe cărbune ascunse sub podea.
Un alt lucru fascinant este faptul că multe dintre geamurile și structurile originale există și astăzi. Practic, o parte din ceea ce vedem acum a fost construită acum mai bine de 150 de ani. Experiența de a merge prin seră este foarte diferită de o vizită obișnuită la o grădină botanică. Ai senzația că treci prin mai multe lumi complet separate. Într-un pavilion, aerul este cald și umed, iar palmierii uriași aproape ating tavanul din sticlă. În altă zonă vezi plante mediteraniene, arbori exotici și colecții istorice de camelii. Fiecare seră are propriul microclimat și propria atmosferă. Uneori poți simți chiar schimbarea de temperatură imediat ce treci dintr-un pavilion în altul. Multe dintre plantele de aici au fost aduse direct din expediții botanice organizate în Asia, Africa sau America de Sud. În perioada victoriană exista o adevărată obsesie pentru plantele exotice. Cu cât aveai specii mai rare, cu atât demonstrai mai multă putere și influență. Și poate cel mai impresionant lucru este faptul că unele plante de aici sunt mai bătrâne decât majoritatea oamenilor care le vizitează. Există palmieri care trăiesc în aceste sere de peste 100 de ani. Sera Congo reflectă fascinația Europei secolului XIX pentru plantele exotice africane și pentru ideea de colonii îndepărtate. Dar acest spațiu vine și cu un context istoric dificil. Relația Belgiei cu Congo este una extrem de controversată și dureroasă, iar numele lui Leopold al II-lea rămâne asociat cu una dintre cele mai întunecate perioade coloniale din Africa. Tocmai de aceea, Sera Congo este interesantă nu doar din punct de vedere botanic, ci și ca document istoric. Ea arată felul în care elitele europene ale vremii își afișau puterea și influența prin plante exotice și colecții botanice spectaculoase. Din cauza inadaptării speciilor de plante din Congo la climatul serei, astăzi Sera conține palmieri din Australia, China și California. Mulți oameni se întreabă de ce un loc atât de spectaculos nu este deschis permanent publicului. Motivul este simplu, serele fac încă parte din domeniul regal activ. Ele sunt întreținute în continuare pentru familia regală belgiană, iar accesul publicului este permis doar într-o perioadă limitată, de obicei primăvara. Iar asta contribuie enorm la atmosfera aproape mitică a locului. Pentru câteva săptămâni pe an, mii de oameni vin aici pentru a profita de ocazia rară de a intra într-un spațiu care în restul timpului rămâne închis. Cred că ceea ce face serele regale atât de speciale nu este doar frumusețea lor, este combinația dintre natură, tehnologie, istorie și putere regală. Locul acesta este în același timp elegant și exotic. Lumina filtrată prin sticlă, vegetația uriașă, umiditatea și liniștea creează o atmosferă care nu seamănă cu nimic altceva în Europa. Acesta este genul de loc care îți amintește cât de departe erau dispuși să meargă oamenii secolului al XIX-lea pentru a impresiona lumea. La sfârșitul vizitei ajungeți într-o clădire numită Orangerie, cu o lungime de 97 de metri, a fost construită pentru a proteja speciile de portocali. Acești copăcei sunt scoși în afara clădirii primăvara și vara, iar toamna și iarna sunt adăpostiți în clădire. În acest spațiu există și o cafenea de unde vă puteți achiziționa și sandvișuri și tot în această clădire găsiți și standuri cu suveniruri, inclusiv flori și semințe de flori pe care le vedeți în seră. Serele regale din Belgia nu sunt doar niște sere frumoase, sunt un amestec fascinant de arhitectură, botanică, tehnologie și istorie. Dacă ajungeți vreodată în Belgia primăvara, puneți acest loc pe listă. Pentru că timp de câteva săptămâni pe an, porțile acestui palat gigantic de sticlă se deschid, iar oamenii pot vedea unul dintre cele mai spectaculoase și mai puțin cunoscute locuri din Europa. Vă mulțumim pentru vizionare, pe curând!